Hei toată lumea, sunt Alex și bine v-am găsit la o nouă serie numită Plante vs Zombie 2. Sper că o să vă placă. Mie îmi place jocul și l-am mai jucat mai de mult. Vedeți sceptrul ăsta de la faraonul ăsta? Costa, când ne dă banii, el îi ia. Și nu este bine. Ați văzut? Se face roșu și ne-l ia. Dați asta. My God, trebuie să punem și pe penultima. Eu când am mai jucat, am ajuns până la partea aceea cu pirați. Cei care joacă jocul ăsta presupun că știu partea aia. Numai până acolo am ajuns. Mi-a rămas cântecul ăsta în minte. Nu mă condamnați! Sunt doar un om. Aici unde este bombița asta mică, nu mai pun de la... să poate să fie, nu o să. Nu pun de asta. Păi, explodează odată, bă! Așa. Oh my God! Omoară-i pe toți! Masacru! Masacru, ți-am zis! Masacru! Explodează o dată bombă! Nu are asta. Ho! Mi-a dat mine mai puțin. Poate să-mi iau telefonul să văd cât filmăm. 20 de minute și mai filmăm până la 16. Yay! Bani! Maps of Space-Time. Da, uitați, la asta eram. Această următoare culacă. La asta. Uite câte sunt, doamne, eu după aia, pe asta. Mă rog, voi le știți. Deocamdată sunt de la computerul care se prima din 95.
Dacă nu o să vă placă acest joc, o să facem altceva. Dar eu o să-l joc în timpul liber. Oricum o să ne facem un joc de Real Football 2013. Mă rog, îl știți. Eu l-am dezinstalat și l-am reinstalat. Pentru că na. O să facem tot jocul. Muriți, urâților! Răgălată pe cap! Na, urâtule! Mori! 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 Mor. Na, na. Dă să moară, dă să moară, dă să moară, dă să moară. Hai că mi-ai luat. Ok, am înțeles. Da, aia încă mai rămâne acolo, îmi place. Acum e să-l vedem. Vă rog frumos să mă iert. N-au vrut? Sunt ok. Nu! De fapt e bine. Haide! Mor! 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 Na! Așa. Acum avem de ăștia peste tot, e foarte bine. Omoară-l! Unde vă omoare? Bă, dar tu nu mor. Este un cât de la pe acolo nu e bine. Uite așa. Acum nu e bine să faci. Mor! Am luat o varză.
Ce-mi plăcea varza asta. Bine, și sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Alex. Pa, pa!